Salut și bine te regăsesc! A venit momentul să mut răsadurile pornite în cuburile mini în cuburi mai mari de 5 cm. În acest episod îți voi arăta cum fac repicarea răsadurilor în sistemul Soil Blocking. Dacă nu ai văzut primele episoade din această serie, te invit să le urmărești pentru a înțelege mai bine această metodă, de la beneficii și substrat până la formarea cuburilor și germinarea semințelor. Rămâi până la final pentru că am o noutate pentru tine care sunt sigură că te va încânta. Toate răsadurile din cuburile mini au fost pornite pe data de 17 martie. Primele semințe au răsărit pe data de 20 martie și deja unele încep să aibă nevoie de mai mult spațiu pentru a se dezvolta. Un semn clar că este momentul să le mutăm în cuburi mai mari este acela că începem să vedem rădăcini pe marginea cuburilor. Unele ferme recomandă chiar ca răsadurile să fie mutate în cuburi mai mari la scurt timp după răsărire. Practic, cuburile mini pot fi folosite pentru a germina semințele, iar apoi, odată răsărite, le mutăm în cuburile mai mari. În felul acesta economisim și substrat pentru că vom muta în cuburile mai mari doar acele semințe care au germinat. Iar cuburile mini necesită o cantitate mai mică de substrat și un spațiu mai restrâns. În timp, în funcție de observațiile pe care le facem urmărind dezvoltarea răsadurilor, ne dăm seama care este dimensiunea cea mai potrivită a cubului pentru fiecare tip de sămânță. Cum este cazul aici pentru semințele de chard, pe care le voi porni de acum încolo direct în cuburile de 5 cm. Din cercetările pe care le-am făcut despre soil blocking, am înțeles că semințele ar germina mai repede în cuburile mini. În cazul meu pot face această comparație între cuburile mini și cuburile de 5 cm la răsadurile de roșii. Am pornit Soil Beefsteak Brandywine atât în cuburi mini cât și în cuburi de 5 cm pentru experimentul cu semințe hidratate și semințe nehidratate. La semințele din cuburile mini a durat aproximativ 3 zile până au răsărit. Semințele de roșii nehidratate puse în cuburile de 5 cm pe 19 martie au început să încolțească pe 23 martie, deci aproximativ 4 zile până la răsărire. Totuși, se poate observa o diferență de dezvoltare între ele. Cele din cuburile mini sunt mai înalte. Este posibil ca roșiile din cuburile mini să se fi întins un pic după lumină, pentru că după ce am mai coborât luminile, am observat că nu s-au mai lungit. Acum luminile se află la o distanță de aproximativ 10 cm de plante. Pe 24 martie am făcut și udarea săptămânală cu soluția cu microorganisme eficiente Roots pentru a le susține dezvoltarea unor rădăcini mai puternice și mai sănătoase. Te voi ține la curent cu modul în care decurg lucrurile pe mai departe. Și pentru că tot am menționat experimentul, haideți să vedem cum stau lucrurile la 5 zile de la însămânțare. Roșiile din semințele hidratate au ieșit și sunt ușor înaintea celor din semințele nehidratate. Diferența de răsărire a fost de aproximativ o zi și jumătate. Pentru acest experiment am pus toate semințele în cuburi pe 19 martie. Semințele hidratate au început să răsară pe 22 martie, iar cele nehidratate pe 23 martie. După cum se poate vedea, răsadurile din semințele hidratate au răsărit și mai devreme și sunt și într-un stadiu mai avansat de dezvoltare. La semințele nehidratate, abia acum începe să germineze și a patra sămânță. Ardeii încă nu au răsărit, însă semințele de ardei oricum germinează mai lent. Și acum, hai să trecem la partea practică, mutarea răsadurilor. Pentru a muta cuburile mini, am pregătit deja cuburile de 5 cm folosind insertul în formă de cub. Potrivirea este perfectă între dimensiunea cuburilor realizate de presa mini și insertul în formă de cub, astfel încât cuburile mini se vor așeza perfect în cuburile de 5 cm. Rețeta de substrat am păstrat-o la fel ca cea pe care am prezentat-o în episodul al doilea al acestei serii. Adică la 1 litru de substrat fără turbă și fără fertilizatori sintetici, bogat în materie organică, am adăugat vermicompost, perlit, pudră ceramică QM și apă cu soluție Roots în diluție de 10 ml la 1 litru de apă. Îți reamintesc aici de codul de discount AIP20 oferit comunității noastre de Go Bio Humus până pe 31 aprilie, care îți oferă 20% reducere la vermicompostul pe care el îl produc.
Utilizând vermicompostul împreună cu soluțiile pe bază de microorganisme eficiente, vei crea o sinergie extraordinară care va aduce un aport excelent de microbiologie benefică tuturor culturilor tale. Și acum voi lua cu grijă un cub mini și îl voi așeza în spațiul creat de insert. Voi folosi o pensetă pentru a separa ușor cuburile între ele. Ia uite rădăcinile cât de frumos s-au dezvoltat cu ajutorul soluției Roots cu microorganisme eficiente. Nu te îngrijora când așezi în cub, rădăcina își va găsi calea. Le mai poți aranja pe alocuri. Ok, uite așa, încetișor, cu grijă. A fost totul foarte simplu și ușor. Am repicat 150 de răsaduri în aproximativ 30 de minute. Vreau să-ți împărtășesc că, fiind o tehnică nouă și pentru mine, am avut ceva emoții, dar și încredere în urma atât de multor feedback-uri pozitive pe care le-am găsit în mediul online despre această tehnică. Pe măsură ce am făcut lucrurile, ele au început să mi se pară tot mai simple și mai ușoare. Deja mi este clar că aceasta este modalitatea în care voi porni de acum încolo orice semințe. În acest context, vreau să-ți împărtășesc și noutatea de care menționam la începutul clipului și care sper să te bucure. Pentru că mulți dintre voi m-ați întrebat de unde mi-am achiziționat presele pentru soil blocking și pentru că știu că la noi în țară nu se găsesc decât poate niște versiuni realizate în China, nu tocmai calitative, am luat legătura cu Ledbroke, compania care le produce în Anglia, și am devenit partenerul lor pentru România. Așa că, în curând, vei putea găsi pe grădinify.ro, alături de toate soluțiile bazate pe microorganisme eficiente precum soluția Roots, și presele pentru soil blocking,
presa mini de 20 de cuburi și presa pentru cuburi de 5 cm. Prin urmare, dacă îți dorești să folosești și tu această metodă și te încurajezi cu căldură să o faci pentru toate avantajele ei, vei avea în curând posibilitatea de a-ți achiziționa cu ușurință direct din România propriile prese. Rămâi deci aproape de canal, de paginile de Facebook și Instagram și abonează-te la newsletter pe grădinify.ro pentru a fi notificat atunci când presele vor fi disponibile. Până data viitoare îți doresc toate cele bune și spor la răsaduri! Ceau!